Mărit și binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl nostru, Domnul Iisus Hristos și Duhul Sfânt în veci de veci. Amin. Amin. Iubiți frați și surori, mulțumim Domnului că suntem la părtășie, suntem în casa Domnului și mai mult de atât, suntem la cea mai mare sărbătoare poruncită de Domnul nostru și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Avem o sărbătoare minunată astăzi în casa Domnului și cred că sărbătoarea aceasta este în fiecare zi în inimile noastre celor mântuiți. Este în fiecare zi. Se cânta această cântare minunată despre grădina Ghețimani. Acolo unde Domnul plângea. Și un verset spunea că El își pregătea drumul spre Calvar. O grădină a durerii. O grădină a rugăciunilor. O grădină unde poți să stai alături de Dumnezeul tău. Și vreau să spun un lucru, frate și soră. Suflete dragi care ați ales azi să fiți în locul acesta, aici este grădina. Slavă Domnului! Aici este grădina unde se coboară Domnul. Glorie Lui! Dar nu se coboară să mai plângă. Se coboară să se bucure. Aleluia! Să plimbă în clipa aceasta printre florile pe care le-a sădit. Glorie Domnului! Să plimbă în clipa aceasta în dreptul tău. Spune cuvântul lui Dumnezeu în Zefania 3:17. Și Dumnezeul tău este în mijlocul tău ca un viteaz care poate să ajute. Dumnezeul tău, poporul este în mijlocul tău și se bucură cu o bucurie nespusă. Slavă Domnului! Și astăzi mai mângâie Dumnezeul nostru și astăzi mai ridică poveri. Și știu că în locul acesta astăzi Dumnezeu a ridicat poveri. Nu uita. Domnul stă lângă tine și dacă n-ai simțit că ți-a ridicat povara, El este lângă tine ca să-ți o ridice și să spună: lasă-mi seama mea. Amin. În grădina Ghețimani, Domnul plângea pentru noi, pentru păcatele noastre. Slavă Domnului! Pregătea locul și drumul spre Calvar, acolo unde se naște biserica Lui. Lăudați să fie numele Lui. Amin. Biserica Domnului s-a născut în clipa când El, pe lemnul crucii, suferea. Dar mai devreme, cu câteva ceasuri, Domnul nostru se îndreaptă spre ucenici. Și vreau să vă mai dau o dovadă că Domnul nostru ne-a născut din nou. Și aceste începuturi a bisericii trebuie să continue până va veni El. Amin. Și acea biserică, fără pată, fără zbucitură, va fi cu El în ceruri. Amin. Atunci când Domnul se ridică, se îndreaptă spre ucenicii Lui și spune: luați Duh Sfânt, lăudați să fie Domnul. Amin. Încă o clipă a începuturilor bisericii. Aceea însemna nașterea din nou. Se duce la Golgota, în dureri, în necazuri. Se naște o biserică prin care Dumnezeul nostru trebuia să ducă mai departe cuvântul Lui. Se naște biserica pe pământ și spune: voi sunteți născuți, voi sunteți cei care trebuie să-i trimit.
dar mai aveți nevoie de o putere. Nu vă depărtați de Ierusalim Amin. până nu va veni peste voi o putere, că atunci va veni acea putere peste voi. Și îmi veți fi martori, lăudați și binecuvântați să fie Domnul. Amin. De multe ori suntem slăiți de putere, dar cel care are, dă cu mână largă celul ce cere. Mărit și binecuvântat să fie Domnul. Amin. Știți ce cere Dumnezeu de la noi? Scrie în Cuvântul lui Dumnezeu în Evanghelia după Ioan, capitolul 3, versetul 14, începând așa. Și după cum a înălțat Moise șarpele în pustiu, tot așa trebuie să fie înălțat și Fiul omului, pentru ca oricine crede în El să nu piară și să aibă viață veșnică. Amin. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca ori